Băi, în potmolin nu poți să-l scoți. Nu vezi unde-s roțile? Ia uite, hai! Tati, să te crezi pe tipa. Da, așa, dacă fii îmi dai și mâine tot computer. A dura și stai cum acolo să fie. Da, de seama, zici, așa nu-i. Nu știu că am două scoate. Rupi, nu știu că ți-a să rupi. Nu, că eu lăsat când două acum, acum poate. Hai, Han! Filmează carterul, Nu mai faci sal. e handicapat, e doar și nu descarcă. Dar cum a ajuns tot cu cartea acolo? Nu, aici și era și că nu? Și eu într-o Da, nu, se rupe căruța în 20 nu scoate omul și calul pe degeaba. Nu scoate. Abia urcat asta, de-abia. Stă-te în cur! Dă-i să-mi bat pula. Băi, mai bine ești descarci căruța ca așa omor și calul. Ai tu, cred. La băcăt. Nu, că doar până 3 spățați că ceva. Calul tot spățește ceva. Da, uite-o-lea cum se cior din viața. Ei, urcă-l, urcă-l.